Bună seara, dragii noștri Capricorni! Dragii noștri, la mulți ani celor cu care ne vedem prima dată, vă dorim un an nou plin de iubire, pace și armonie. Mulțumim pentru noi abonați, vă iubesc, vă mulțumesc. Mă ajută foarte mult că vă abonați și, de asemenea, dacă dumneavoastră mă ajutați pe mine și eu vreau să vă ajut pe voi. De-aia sunt aici. Ok. Să vedem ce spunem pe perioada 16-31 ianuarie 2021. În perioada actuală se vede că jonglați cu oportunitățile. Ori aveți două oportunități sau mai multe. Sunteți într-o situație, dar aveți și altă variantă, aveți și altă posibilitate. Acum, este vorba despre ce vreți dumneavoastră aici, profesional, sentimental, depinde la ce vă gândiți, dragii mei. Dar apare Asul de monede, o carte excelentă pentru voi. Mi se pare că astea 2 săptămâni super pentru voi, adică foarte bine în comparație cu altele, dar este loc și de mai bine, dar cărțile au ieșit ok, cărțile au ieșit ok, în afară de faptul că acum ezitați cumva, acum sunteți un pic, poate cântăreți lucrurile un pic, dar oricum șanse aveți cel puțin două posibilități în față. Această carte este cartea noilor începuturi, nouă iubire, poate o iubire nouă, o iubire de lungă durată, o relație serioasă. Și este o veste că apare cineva nou sau pentru cei care aveți relație îndelungată apar noi posibilități de a găsi fericirea, noi idei de a găsi fericirea. Găsiți fericirea și în altceva ca și până acum. Armonie. Da, dragii mei Capricorni, să vedem. 9 de bâte. În trecut, ați avut senzația uneori că bateți la uși închise. Este posibil să fi fost dezamăgit din punct de vedere sentimental. Poate că nu ați colaborat destul de ok sau poate v-ați atașat de cineva de care nu trebuia. Da? Dar această perioadă a trecut, așa că să insistăm pe ce prezent și viitor. Da. Pe viitor o să aveți o stabilitate, indiferent de ce decizii luați, tot o stabilitate rămâne. Atenție la un fel de comoditate, în sensul că poate vă conferă o anumită stabilitate în care poate rămâneți așa și nu acționați prea mult. Da. Și atunci este vorba de un pic de stare de mulțumire, nu că nu ar trebui să fiți mulțumiți, sigur că da, dar este cumva, poate că vă complaceți poate ușor într-o anumită situație și ar trebui poate să acționați dacă cumva simțiți o umbră de tristețe sau un blocaj, să acționați dacă în acest moment nu sunteți mulțumiți cu situația actuală, efectiv să luați măsuri pentru a vă îndeplini dorințele, da? Să nu umbra aia de pesimism. Să alungați umbra de pesimism, dragii mei. Ok? Vă bazați pe faptul că poate cunoașteți pe cineva sau o să cunoașteți cu care o să formați o relație de lungă durată. Doriți ceva serios, nu doriți aventură. Se pare că. Și această carte denotă faptul că aveți toate șansele să întâlniți pe cineva sau întâlniți și doriți ca această relație să dureze. Sunteți încântat de persoana respectivă. Este foarte posibil deja să o știți. Și poate să ziceți, să simțiți că vă puteți baza încet, din ce în ce mai mult pe această persoană, pe iubita dumneavoastră, pe iubitul dumneavoastră, pe soț, pe soție.
Pentru relații vechi crește încrederea. Este o armonie în această perioadă și șanse bune pentru cei care au planuri. Da? Aici sunteți bine echilibrat, bine împământenit. Probabil că este vorba ori de persoana, de iubitul dumneavoastră, care o să apară, sau este vorba chiar de dumneavoastră dacă sunteți bărbat. Da? Este vorba de echilibru, este vorba de stabilitate. Este vorba de perspective și siguranță, chiar și financiară. Unii vă văd că măsurați lucrurile, le calculați și de asemenea aveți parte și de dar divin, sunteți ghidați și de divinitate, cel puțin de îngerul păzitor și dacă dumneavoastră vă rugați la altcineva, este minunat. Fiecare poate avem o ființă de lumină la care ne rugăm mai mult, un sfânt, un arhanghel, un apostol sau sfinți părinți. Depinde de fiecare. Este cu care rezonăm mai repede sau parcă are un efect mai rapid rugăciunea respectivă spre sfântul respectiv, spre părintele respectiv, spre îngerii respectiv, da? Sau poate chiar la Măicuța Sfântă. Deci, măsurați cu înțelepciune, în sensul ăsta, măsurați profund, nu la suprafață și nu undeva vreți să fie corectă acest proiect poate la care lucrați, da? Să cătăriți lucrurile spre viitor, să fie ok pentru toată lumea, da? Sunteți ghidați și de divinitate. Sperați la o relație armonioasă, plină de iubire și aveți șanse foarte mari pentru a apare. Deci au apărut din prima că și în prezent, deci situația actuală, practic, în situația actuală, a apărut faptul că dumneavoastră cunoașteți pe cineva sau o să cunoașteți pe cineva care o să fie de mare, mare perspectivă această relație și mare iubire. Da? Pentru cei care nu aveți și restul, sunteți ok, destul de ok în această perioadă. Aici apare o umbră de tristețe, este posibil să luați o decizie sau să apară ceva unde să trebuiască să luați o decizie, dar care este bună. Uitați că asul a apărut din nou. Eu repede vin cu cărțile bune, le ascund pe astea. Sunteți un pic îngândurat, poate ați trăit un eveniment trist sau poate o să apară ceva, un pic umbră de tristețe. O despărțire în sensul că este posibil demisie. Este posibil demisie, dar înțeleaptă. Nu este brutală, nu este în dezavantajul dumneavoastră, din contră. Este spre binele vostru. Probabil că este posibil să, în general, cred că este vorba despre decizia dumneavoastră pentru că este asul. Da? Și atunci, automat, această decizie apare cu noroc care o luați. Probabil că este un loc, aveți o ofertă mai bună la un nou loc de muncă și atunci, pentru un nou loc de muncă și atunci, sigur că da, de-aia apare asul. Deci este vorba despre tăierea unei legături care duce spre o alta mai de succes. Demisie înțeleaptă, discuții lămuritoare în relație, mai pot să însemne dacă vă axați pe relația sentimentală în această citire și asta vă interesează mai mult când vizualizați acest clip. Și de asemenea, puteți să cereți, ca au apărut doi ași, să cereți lui Sezam să se deschidă. Sezam, deschide-te, vă mai aduceți aminte de film. Ce frumos era! Cred că toată lumea l-a văzut. Cei care vizionează, cred că toți. Da, era super. Sunteți în perioada în care puteți să-i cereți lui Sezam să se deschidă. Poarta fericirii. Așa că aveți senzația că ați găsit tocmai lucrul cel mai de preț. Da? Jobul în siguranță, locul de muncă în siguranță pentru cei care rămâneți acolo. Câștigați prestigiu și șanse de a vă atinge scopul.
pe ce plan doriți. Eu ce să vă mai zic, dacă voi vă îndrăgostiți și este spre binele vostru și pentru cei care au o relație veche, vedeți că undeva știți să apreciați persoana de lângă voi, vă găsiți fericirea în doi, descoperiți noi hobby-uri împreună, faceți, alergați împreună, poate că până acum ați alergat de unul singur, acum alergați împreună. Da? Și atunci motivația este mai mare. Alergați să prindeți fericirea împreună. Și dacă este în echipă, este de folos. Da? Nu mai fiți supărați, pentru că oricum e de bine. Este foarte clar că dumneavoastră ce decizie luați acum cântăriți lucrurile, este spre binele vostru și se pare că vă gândiți să fie ok și pentru ceilalți, ceea ce mă bucur enorm. Dragi Capricorni, vă pup și vă iubesc. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!